Iubiți credincioși, această rugăciune este pentru toți cei ce o ascultă și o grăiesc împreună cu mine. Tot ce își cer este să asculți această rugăciune până la final. O, Maica lui Dumnezeu, cât sufăr de mult, durerea mea, tu o știi, ea a devenit rana zilelor și nopților mele, ea chinuiește toată ființa mea și nici somnul nu se mai lipește de ochii mei, iar starea de slăbiciune în care mă găsesc îmi ia puterea de a lupta contra desnădejdei care îmi tulbură duhul și îmi întristează sufletul. Dar cui să cer ajutor? Unde să mă duc să-mi găsesc liniștea, dacă nu la tine? O, Maica lui Dumnezeu, în acest azil totdeauna deschis necazurilor, în acest adânc plin de blândețe și de mângâiere, numai în brațele tale de mamă cerească îndrăznesc să-mi sprijin fruntea mea obosită și plină de durere. Și numai la sânul tău găsesc odihna care m-a părăsit. O, bună stăpână, mângâie-mă precum o mamă își mângâie copilașii, șterge cu dulcea ta mână lacrimile ce mi zvorăsc din durere. Înțeleg că eu nu pot refuza să beau paharul durerii ce mi se întinde, când tu însăți ai golit acest pahar pe drumul Golgotei, privind chinurile și răstignirea Fiului tău. Ție, deci, cu toate suferințele ce mă zdrobesc, îți strig, da, Maică, și eu voi suferi fără să deznădăjduiesc, fiindcă și tu ai suferit la picioarele crucii Fiului tău. Bucură-te, mireasă, pururea Fecioară, numele Tatălui, al Fiului, al Sfântului Duh. Amin. Doamne ajută!